Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou video. Astăzi filmăm fazan. Se încarcă foarte greu. Bine, câteodată se încarcă că am foarte multe jocuri. Da, câteodată și nu chiar greu. Se încarcă greu. Acum apasăm aici. Se încarcă. Alfabetul G. Google. G-O. Aba nu că stai, nu că G-O. I-N-O. As. Da, e nume și de-aia nu. U-I. Asui. Așa scrie. Ba nu, că deja așa. Ea. Taci. Nu știu. Are nu știu. B, brască. B, aer. Cab. Aba nu. Eu când am K, eu trebuie să zic caca. Restaurant. Nu, recomandat. Reclamat. Al lui. Ăsta nu-i cuvânt. Taci. Ala. Merge. ATV-ul. Nu, atent. A-T-E-N-T. Ceea ce întâlnești. Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Fericit. Da. F-E-R-I. Uite-mă și pe mine ce fac. Fericit. Și dacă mai vreți cu din acestea, adică videoclipuri cu fazan de-astea, lăsați-mi în comentarii. A-T-E-N-T. Jingle bell. Capra. Ca. Ce că puteai să zici capra? Da, știu. Runda. Puteai să Asă. Ce ai scris acolo la asă? Asă. Da, nu am scris asă. Da, așa, că e așa, știi? Mai că ăsta e să. Ta. Ce bă, pot să scrii tata? Ce păcate! Tatăl meu. Anto. Stai puțin. Din păcate, tatăl meu are 3 vile și s-a căcat pe el. Man. Nu. Dedeman. Nu Dede. mergem. Scrie Dede. Da, ia să vedem.
De. pune un Merge. Cum îi ziceam? Tata. Iar tata s-a căcat pe el. Iar tata. T. Nu merge. T. Corecție. T. Deșteptule. Fiți mai sus. Ilie Vlogs. Asta e că nu merge cu numele. Iluminati. Caca. Iubire. Da, iubire. Iubire. Am tăiat muzica fiindcă îmi făcea nervi. Restaurant. Nu. Reclamant. Și am faz. Ba. Mă încăcă pe mine. Mai două litere și câștigi. Și toată săptămâna luni, marți și miercuri, luni și până vineri, nu știu dacă o să postez, bine o să postez, dar nu știu, rar, fiindcă am școală și de-aia. Nu știu, o să încerc ca să fac mai repede temele și o să văd. Ce-a scris aici? YouTube. Mi-a furat vitezele. Bagă turmă că e pentru Power. Ani. Uite-mă și pe mine, nici n-am pus ani. Ni. Ani 2015. Reglamant. Am un reclamant care a reclamat că e un reclamat, că e reclamat. Să gândește omul. Cuvântul prea mic. Reîntoarcere. Da, așa că n-am scris reîntoarcere. Ornament. Am câștigat. Și cam atât cu acest episod. Nu uitați să apăsați butonul de like, subscribe sau share. Și vreau să vă faceți mai mulți abonați. Vă cam 13 abonați și fac YouTube de 2 zile. Și vreau să facem tot așa. Și cam atât cu acest episod. Nu uitați să apăsați butonul de like, subscribe și share. V-am pupat, pa! Mai este o dată. Hei! Ești nebun. Da, de acolo să o privezi. S-a rupt. Ce acum la prind. Reclamant. Uite, nu știu, până la de telefon.